Victorie previzibilă a echipei de rugby SCM USB Timișoara contra Clujului. Rezultatul nu lasă loc de interpretări, bănățenii impunându-se cu scorul de 71-12, la pauză 31-7. Chiar dacă mulți titulari au fost menajați, nu s-a pus nicio secundă problema învingătoarei din acest meci, timișorenii oferind o adevărată lecție de rugby. Da, obiectiv atins, 5 puncte. Mă bucur că nu am avut accidentări pe căldura asta. Așteptăm un meci următor, un meci important pentru noi. Vedem dacă vom termina pe primul loc înainte de pauza de vară, să zicem așa. V-ați îndeplinit toate obiectivele la așa un meci, că mă gândesc că îl folosiți cumva și... Am schimbat destul de mult echipa, am odihnit câțiva jucători care au jucat foarte mult în ultima perioadă. Ceilalți și-au făcut treaba, au intrat în teren, da, obiectiv atins. Pentru astăzi, toate ok.